Uitați-vă cât sunt eu de mic și cât e de mare plafonul ăsta din spatele meu. Primul proiect din 2026, Mercedes V-Class, un proiect foarte complex pentru noi. Și hai să vă arăt ce facem la mașina asta și vreau să scrieți voi în comentarii cât credeți că o să coste tot proiectul ăsta. Mașina este desfăcută pe unele părți, o să fie un ambiental foarte full. Puteți vedea aici, dacă te apropii, Denis, de carcasa asta de boxă, o să fie iluminată și ambientalul în partea din față o să arate genial, o să fie ambiental și în partea din spate, o să fie guri de ventilație iluminate și în plafon, din câte am înțeles. Și dacă am ajuns la partea de plafon, în spatele meu este plafonul de Mercedes V-Class. Uitați-vă cât sunt eu de mic și cât e de mare plafonul ăsta din spatele meu. Pe acest plafon vor fi montate în jur de 3000 de stele, de câte am înțeles, și o să arate absolut genial. Abia aștept să-l montăm în mașină, să fie proiectul complet și să putem filma rezultatul final pe care o să-l găsiți la noi pe profil. Dacă vrei și tu să-ți modifici V-Class-ul sau o altă mașină, să-i pui stele, lumini ambientale, retapizări sau ce mai facem aici la New Style Timișoara, te rog să ne contactezi la numărul din descrierea profilului. Eu v-am salutat!